Bună seara! Înapoi la argument, împreună cu acest personaj pe care aș vrea să-l priviți cu atenție. Este un copil într-un arest al securității înainte să fie despărțit de mama lui. Acest copil avea să împrumute ca identitate civilă numele de Raluca Voicu și după 90 prenumele de Ioana și numele de Arnăuț Oiu. Acest copil era fiica lui Toma Arnăuț Oiu, care avea să fie împușcat la puțin timp după încheierea anchetei în 59 și al Mariei Plop, care a fost condamnată la închisoare pe viață și care a murit la câțiva ani în pușcărie de tuberculoză generalizată. Lângă mine este Ioana Raluca Voicu Arnăuț Oiu, cu două nume și două istorii care stau împreună. Raluca Voicu cu Ioana Arnăuț Oiu. Urmașa acestei fotografii cu tremurătoare. Raluca, felul în care ți-ai integrat trecutul seamănă izbitor cu felul în care a trebuit societatea românească să-și integreze trecutul. Ai știut ceva de părinții tăi până în 90? Nu, am știut doar că am fost înfiată. La un moment dat am aflat printr-o întâmplare. Am găsit pur și simplu o copie după actul meu inițial de naștere. Și a fost destul de șocant, pentru că era actul cuiva care se chema Ioana Plop și avea aceeași dată de naștere ca a mea. Și atunci Ioana Plop. Era numele din certificatul tău de naștere înainte de înfiere. Da, făcut de autorități după ce părinții mei au fost arestați și după ce a fost dus și copilul de care vorbeai în arest, și atunci au constatat că trebuie să-i facă un act de naștere. Deci numele de la părinții tăi este Ioana. Da, a fost numele pe care de altfel și tatăl meu îl declară într-o anchetă legată de anul nașterii. Când ajunge, spune foarte clar și ora la care m-am născut, pentru că el a fost singura persoană care a asistat nașterea mea. Cu excepția astrelor. Da, sigur, da. Ai fost născută în adăpostul lor din munți? Da, de la Râpele cu Brazi. Există. Râpele cu Brazi este o poză pe care o avem aici, în care la reconstituirea pe care securitatea a făcut-o, a indicat... Da, cu săgeată. Cu săgeată, știe, da. Locul pe unde... Da. Unicul loc prin care se putea pătrunde înăuntru. Da, aici te-ai născut tu. Da. Acesta este, de fapt, un al doilea adăpost, care nu este exact cel în care m-am născut, pentru că acela s-a prăbușit într-o noapte peste noi toți, când eu aveam 3 luni. Am scăpat toți cu viață și acesta a fost făcut. Tatăl meu chiar spune că a lucrat la el 60 de zile și de nopți, săpându-l cu dalta și... Mă rog, făcând să fie un adăpost pentru noi toți. Deci acela în care m-am născut, de fapt, s-a prăbușit tavanul peste noi într-o noapte, când eu aveam 3 luni. Și singura asistență pe care a avut-o mama ta a fost a tatălui tău? Da, pentru că inițial tatăl meu a vrut să o aducă pe Marina Chirca, o femeie bravă. Din Nucșoara. Din Nucșoara, din satul Slatina, care are 94 de ani și trăiește și este admirabilă. O și avem acum, pe această femeie. Ca memorie și ca este un exemplu de modestie și de credință. O cunoaștem bine pe Elisabeta Riză, dar mult mai puțin. Da, pentru că Marina Chirca este exact opusul Elisabetei Riză. Este o persoană introvertită, este o persoană care vorbește foarte puțin. Sus avem pe Elisabeta și George Riză. Da, și Gheorghe Riză. Iar jos pe Marina Chirca. Da, așa cum
cum arată ea acum. Este o fotografie făcută, cred că acum un an sau un an și jumătate. Este despre Marina Chirca, tata spune chiar într-o declarație, este cea care a fost poate cea mai devotată nouă. Este un citat pe care eu l-am și folosit în expoziția de documente și fotografii care a fost făcută cu prilejul celor 50 de ani care s-au împlinit de la procesul și execuția lor. N-au putut să o aducă pe Marina Chirca pentru că s-au temut că va fi urmărită și atunci era momentul în care puteau fi arestați fără să poată nimeni să scape. Și atunci a întrebat-o tatăl meu pe Marina Chirca ce trebuie să facă ca să asiste la... Și acest lucru l-a povestit Marina Chirca în procesul prin care eu am redevenit copilul părinților mei, un proces care a durat 3 ani. Deci a fost un martor, da, al continuității de, da, ființă între Raluca, da, da, Voicu, da, și Ioan Arnăuțoiu. Da, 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 da. Ea ar fi trebuit să vină și s-au răzgândit gândindu-se că este periculos și că în felul ăsta și ar fi putut fi arestat atunci. Cum a fost sufletește integrarea în Raluca Voicu a Ioanei Arnăuțoiu? A fost destul de greu. În primul rând, când găsești un act de naștere în care ai numele unei mame care are 29 de ani, te întrebi de cum ce ai ajuns la leagăn, dacă tot putea să nu aibă copilul pe care nu și l-a dorit sau ce s-a întâmplat, ai ajuns la leagăn. În fine, legile sunt foarte stricte, nu poți să ajungi la asemenea date despre părinții înfiători. Ai fost la leagăn? Am fost la leagăn după 90, pentru că am crezut că 1990 a adus o asemenea libertate în care o astfel de lege care nu-ți dă voie să afli cine sunt părinții tăi, se prăbușește automat. N-a fost așa. Pe de altă parte, nu pot să spun că am insistat foarte mult, pentru că părinții mei adoptivi nu cred că ar fi fost foarte fericiți dacă eu aș fi căutat niște părinți care nu m-au căutat niciodată. Ar fi fost răniți. Sigur că da. Și de altfel și procesul de care vorbeam, în care am redevenit copilul părinților mei, a fost făcut după ce mama mea adoptivă a murit. Pentru că nu cred că ar fi fost drept ca în timpul vieții ei să fac un asemenea lucru, chiar dacă era poate printre puținele lucruri pe care aș putut să le fac efectiv pentru părinții mei. Adică faptul că ei n-au știut ce s-a întâmplat cu copilul lor nu ar fi putut fi îndreptat decât așa, după moartea lor. Dar de altfel, faptul că port ambele nume, și Voicu și Arnăuțoiu, n-ai să crezi, este ideea mamei mele adoptive, care înainte să moară a spus să nu renunți niciodată la numele de Voicu. Da, ea era foarte mândră de fiica ei. Păi pe bună dreptate. Așa că nici nu am făcut asta. Și cum ai ajuns la identitatea lui Toma Arnăuțoiu și a Mariei Plop? Da, am ajuns întâmplător. De fapt, nu puteam să intru în 1990, nu puteam să intru în leagăn, ci începuseră să circule filmele cu leagănele îngrozitoare din România. Și ei se fereau. Și să nu fie dați în vileag. Eu nu puteam să intru nici măcar în leagăn, deși leagănul de la Câmpul Lung nu era un loc fioros. Și atunci cineva, la un moment dat, cred că le-a fost milă de mine să vorbească așa prin ușă. Și m-au trimis la fosta directoare a leagănului, o doctoriță care a fost mai bine de 30 de ani, până cu câțiva ani înainte de 1989. Și care fusese acolo? Și care fusese acolo. Și atunci? Da, fusese din anii 50, când venise tânără doctoriță și au numit-o directoare, și a fost până s-a pensionat. Deci ea fusese în post în momentul în care, da, Securitatea te-a adus? Da, și eu am avut îndrăzneala să mă duc să sun la ușa acestei doamne, să-i spun de ce o caut. Și ea s-a uitat la mine și cred că n-a crezut că sunt o persoană care vreau să-i fac vreun rău, și m-a invitat înăuntru și am stat de vorbă și mi-a spus, da, chiar așa, nu știi nimic, dar nu știi în ce an ai fost adusă? Nu știu, pentru că din
actele pe care le aveam. Dar aveai certificatul acela. Aveam certificatul acela, numai că ei inițial nu îi spunea nimic. Și tot vorbind noi și ea făcându-mă o cafea și noi vorbind și ea tot din când în când spunea Maria Plop, Maria Plop. Deci, cred că după vreo jumătate de oră a avut așa un moment, a spus, dar știu, acum știu cine ești. Și am făcut ochii și mai mari. De ce și-a adus aminte? Pentru că nu erau copii așa de mulți aduși de autorități la Leagăn. Ori s-a trezit într-o zi cu mine adusă de o femeie, ofițer de securitate, care era de altfel foarte impresionată de soarta pe care aș putea să o am eu legat femeia de... Femeia aceea, da, ofițer, femeia, da? Femeia aceea, da, așa mi-a povestit. A adus-o și ea... Avea o grijă față de acest copil pe care îl lăsa acolo? Nu, dar i s-a părut că un copil atât de mic și de firav și de așa... Este un lucru îngrozitor, rămâne și fără părinți și este trimis într-un Leagăn. Și hârtiile oficiale cu care m-a adus persoana aceea, acolo era trecut numele tatălui. Și bineînțeles, doctorița, fiind din zonă, când au... auzit că i s-a dus la Leagăn, când a văzut că i s-a dus la Leagăn un copil care era lui Toma Năuțoi, a fost îngrozită și mi-a mărturisit că i-a spus, eu nu o primesc decât dacă o consult și este sănătoasă. Și se ruga la Dumnezeu să nu fiu sănătoasă ca să mă ia și să mă duc în altă parte. Și văzând cât eram de sănătoasă, i-a fost milă și n-a spus, ea se gândea, poate bolnavă de TBC. Și atunci, categoric, nu o primesc în Leagăn ca restul copiilor să nu ia. Și ce, când am văzut cât ești de sănătoasă, mi-a fost milă să spun că cred că ai TBC sau că ai altceva ca să te ducă de aici. Și așa am rămas creindu-le de altfel mari probleme. Că și, și după ce și-a amintit? După ce și-a amintit, a fost, mi-a spus, scuze-mă, nu mai amintesc al căruia din cei doi frați Arnăuțoiu... care nume era scris pe, în acte, dacă Toma Năuțoi sau Petre. Deci, eu oricum nu auzisem numele de Arnăuțoi niciodată, așa că nu. Da, și de aici am pornit în căutarea altcuiva. Am fost trimisă la un preot din Câmpul Lung, care tot orașul spunea că a fost arestat pentru că m-a botezat pe mine. Nu era așa, a fost arestat pentru că i-a ajutat pe părinții mei și pentru că era văr primar cu tatăl meu. Așa că am sunat la a doua ușă unei familii necunoscute și am spus, bună ziua, eu sunt, și am luat-o de la capăt cu mare greutate. Și abia atunci m-am lămurit, pentru că, bineînțeles, părintele Ilie asta? Dragomirescu, pe care îl găsim printre condamnați, știa foarte bine despre ce era vorba, pentru că primise scrisori de la tatăl meu, a fost o întreagă, în momentul în care m-am născut, a fost o dramă pentru ei, în fond. Da. Să mai ai și un copil în condițiile... Numai dacă ne uităm cum arătau adăposturile. De ce mafioros? Da, adăposturile astea pe care le-au folosit, pe care le abandonau, pentru că... Asta, da, este, asta este un adăpost. Da, asta este o cocină de porci în care ei au stat mai mult timp ascunși. Nu știu dacă nu s-au ascuns și în momentul în care s-a prăbușit o cocină grota. De porci. Da, și în podul ei... au stat ascunși mult timp. Alte variante. Da. Asta era un adăpost în care au locuit, asta era un adăpost de alimente. Aveau mai multe astfel de adăposturi, tot ce puteau să ia de la stâne vara ca să poată să supraviețuiască, nu putea fi pus în același loc, pentru că securitatea din când în când mai găsea asemenea locuri și atunci rămâneau practic fără niciun fel de hrană, așa cum s-a întâmplat de altfel în iarna 1950-51 după arestarea lui Titu Jubleanu. Ajungem la el. Eu vreau să mergem pas cu pas cu procesul reintegrării memoriei. Și ai aflat că ești fiica lui Arnăuțoiu. Tu până atunci, neștiind cine erau frații Arnăuțoiu, grupul de partizani de la Nucșoara. Nimeni nu discuta în familie asemenea lucruri și de altfel, dacă cineva ar fi știut ce copil sunt, probabil că n-ar fi avut nimeni curajul să mă înfieze. Cine ar fi înfiat un copil
Așa, ajungem la reputația grupului de partizani de la Nocșoara. Și vreau să-mi spui, acum plecăm dinspre memoria obiectivă, ce știm astăzi despre trupele de partizani? Și vreau să introduc acest lucru printr-un citat din tine, spui așa. Ar fi bine să vedeți chipurile oamenilor care au pornit în 1949, crezând că într-o perioadă foarte scurtă ordinea lumii se va schimba și ei vor putea contribui la revenirea unui regim politic normal în țara lor. Pentru că ăsta este punctul de pornire. Punctul de pornire nu este decizia extremistă a unor lunateci de a trage cu pușca în munți, ci este situația în care țara intră pe mâna unui regim sinistru, da, intră... care nu face economie nici de violență și nu ascunde deloc ce intenționează să facă. Nu, bineînțeles. Și un grup de oameni curajoși, în speranța, în speranța că americanii vor veni, asigură o continuitate a rezistenței în munți. Nu știu, nu neapărat americanii, e de fapt, adică sintagma asta. Nu americanii? Americanii vin, eu nu am găsit-o, nici măcar în scrierile lui Tomar Năuțoiu. În orice caz, ei credeau că lumea nu poate să rămână așa. Că li se părea imposibil ca 10 de ani un asemenea regim să nu poată fi zdruncinat în niciun fel de altfel. Citatul, știu, l-am spus cu ocazia expoziției, pentru că vorbeam despre fotografiile pe care le-am pus primele. Două fotografii? Da. Cum arăta în 49 și 49... cum arătau la securitate la arestare, exact, înainte de execuție? Pentru că privindu-le chipurile, îți dai seama din ce lume veneau. Sigur că ei nu veneau dintr-o lume perfectă. Societatea românească nu era perfectă nici înainte de 1945, dar în comunitatea satului din care ei proveneau, cei mai mulți, învățătorul era un model. Învățătorii din satele comunei Nucșoara au fost oameni care, de exemplu, au dat jumătate din terenul casei lor ca să se construiască școala la Sboghițești. Învățătorul moldoveanu a făcut asta. Pe pământul lui. Pe pământul lui, pe pământul pe care se afla și gospodăria lui și casa lui. Îl găsim pe lista celor executați. Era aproape o întrecere între intelectualii satului, respectiv învățătorul Ion Arnăuțoiu, care era bunicul meu, și preoții din sat, ca să organizeze un cămin cultural cu bibliotecă, cu cursuri de schi. În timpul războiului, da, Fundația Regala a făcut cursuri de schi pentru că războiul se prelungea și românii nu erau pregătiți ca în timpul iernilor foarte grele să facă față. Și atunci ei s-au gândit că cursurile de schi ar fi foarte bune pentru tinerii de la Nucșoara, care oricum se deplasau greu între grădinile, cum spui, terenurile mici pe care le aveau și care erau uneori foarte depărtate. L-am cunoscut pe cel care a făcut cursuri de schi la Nucșoara. Era un om care, cu o pregătire grozavă, care făcuse parte din echipele lui Dimitrie Gusti. Dimitrie Gusti a fost de mai multe ori la Nucșoara, a fost și cu regele Mihai, copil fiind, pe care îl îndruma și pe care îl educa. Așa că oamenii intelectuali de acolo erau niște oameni extrem de preocupați de ce se întâmplă cu comunitatea de acolo. Majoritatea țăranilor de la Nucșoara și-au cumpărat pământ atunci când omul cel mai bogat din zonă a vândut în mai multe rânduri, suprafețe mai mari de pământ, și Ion Arnăuțoiu, de exemplu, a garantat cu propriile lui bunuri ca banca să dea împrumut și aceste terenuri să fie cumpărate și fiecare și-a, în felul ăsta, a avut un lot mic de pământ. Deci în clipa în care s-a schimbat regimul, a venit regimul comunist, oamenii au rămas fără acest pământ și nu le trebuia niciun fel de filozofie și de altceva, vreun alt element ideologic, decât faptul că ei rămâneau fără singura lor bucată de teren care le asigura existența. Și decizia de aici și legătura extraordinară. Pentru că nucleul ăsta de... Au fost 16 oameni la început, între care și 4 femei în grupul de rezistență.
Ei au fost pur și simplu înconjurați de era ca un cerc așa de oameni care i-au ajutat. Din cei 16 au rămas din ce în ce mai puțini, pentru că în primul rând femeile au plecat. Din cele 4 care au fost inițial, 3 nu au putut rezista, în afară de Maria Plop, care a rezistat până la sfârșit. Și prin plecare au fost arestați? Au fost arestate, au stat un timp ascunse și după aia au fost arestate și condamnate. Pe urmă, grupul s-a divizat din vari motive, printre altele și pentru că 16 oameni se ascundeau greu. Dar nu numai din cauza asta, iar cei care au rămas cu colonelul Gheorghe Arsenescu, cel care a avut ideea, a inițiat. Cine era Gheorghe Arsenescu? Era un ofițer deblocat. Deblocat ce înseamnă? Da, e foarte bună întrebarea, pentru că oamenii nu mai știu acest termen. Și eu l-am citit în document, așa l-am învățat. Deci un ofițer care, deși brav, a luptat pe front, a fost decorat mai multe ori, din cauza că nu avea o origine socială sănătoasă. În 1946, ca și Tomarnăuțoi, au fost dați afară din armată. Și asta însemna deblocat. Asta se chema deblocat. Și el a inițiat două grupuri de rezistență. Primul în 48 la Dragoslavele și a reușit să fac o coaliție cu oameni destul de bogați, care aveau mici fabrici în zona Dragoslavele și care se temeau ca după naționalizare să nu fie și arestați. Adică faptul că li se luau fabricile, atelierele, așa, erau siguri că urmează și arestarea. Deci formarea grupului este... Cea de la Dragoslavele se datorează... anului 1948 iunie, când a fost naționalizarea. Da. După? După, la puțin timp. Ei n-au rezistat prea mult, pentru că atunci când a venit iarna și-au dat seama că nu sunt destul de pregătiți fizic și că este practic imposibil să nu fie descoperiți de securitate și s-au ascuns care încotro, ca să spun așa. Colonelul Arsenescu a venit la București și tot așa, prin cunoștință, prin ajuns să-l întâlnească pe Tom Arnăuțoiu și să-i propună organizarea unui alt grup. Pe Tom Arnăuțoiu l-a întâlnit în București? Da, în București. El era atunci la București, era căsătorit de puțin timp și locuia în București. Se înscrisese la Facultatea de Drept. Adică vrea să schimbe complet viața, pentru că nu mai putea fi militar, era evident că nu va mai fi niciodată militar. Era extrem de nemulțumit de lucrul ăsta. Și așa l-a întâlnit. Iar venirea lor la Nucșoara s-a produs precipitat, pentru că Gheorghe Arsenescu a aflat că au început să fie rând pe rând prinși cei de la Dragoslavele. Au fost unul la București arestat, altul la Buzău, altul, fine, care unde s-au putut ascunde la rude în provincie. Și atunci a hotărât să plece din București, pentru că inevitabil și el ar fi fost arestat. Și s-au dus la Nucșoara. Lucrurile s-au derulat repede, au trebuit să se organizeze repede și au plecat în munți. La puțin timp, securitatea, trimețând în zonă primul batalion de trupe, și este în carte un document, o întreagă dare de seamă în care spun cum batalionul a fost împărțit în grupe, de câți militari, fiecare pe cine trebuia să aresteze, ce trebuia să se întâmple. Și a avut loc și prima confruntare între trupele de securitate și cei din grup, în care doi subofițeri de securitate au fost împușcați mortal. Bineînțeles, lucrurile sunt povestite în așa fel încât să se înțeleagă că a fost un act odios. Adică nu se vorbește de faptul că erau mai mulți de doi militari, că au intrat o grupă întreagă când a început schimbul de focuri. Doi au rămas, ceilalți au fugit. Că aveau două mitraliere montate la ieșirea pe ulița principală, ca nimeni să nu poată să scape. În fine, ei au reușit până la urmă să fugă. Deci tot felul de date pe care le-am găsit, tot citind
documente și văzând de fapt cum s-au petrecut lucrurile. Deci așa au ajuns cei 16 în munți, în scurt timp au rămas mult mai puțini, pentru că cei care au rămas alături de colonelul Arsenescu au fost arestați, el de altfel inclusiv ea și... Inclusiv Arsenescu, da? Nu, Arsenescu a plecat dintre ei și s-a ascuns din 1949 până în 1960, când a fost arestat. Să te ascunzi anchetat. Înseamnă să te sprijine multă lume. Da, da. E vorba de săteni, de... Da, era vorba de rude, de fini, de oameni care îl cunoșteau sau... el avea o faimă, așa, se acoperise de o aură de notorietate. Și atunci a reușit până în 1960 să stea ascuns și în 1960 a fost arestat. Și ce s-a întâmplat cu el? A fost anchetat aproape un an de zile sau, da? Și pe urmă judecat, condamnat la moarte și executat. Deci a avut aceeași soartă. A supraviețuit un an fracțiunii Nucșoara. Ei au fost împușcați în 59, în 59, nu? El a fost împușcat în 61, în 60 a fost arestat. Și grupul Nucșoara, deci, reprezintă o parte din grupul inițial Arsenescu? Da, din acest grup inițial de Arsenescu, care și ei, rămânând din ce în ce mai puțin, până la sfârșit au rămas, practic, 4 oameni și un copil. Spune-mi, care erau planurile lor? Știi, din perspectiva a ceea ce s-a întâmplat, noi știm că nu aveau nicio șansă. Dacă e să mă pun în mintea lor de atunci și mă gândesc atunci, deci ei nu sperau? Ei nu sperau să vină, de exemplu, la București și să ocupe Comitetul Central. Comitetul Central, nu. Deci ei știau că rolul lor era acolo, pe plan local. Ei știau că sunt multe grupuri de rezistență, ceea ce era adevărat. Au fost câteva zeci de grupuri de rezistență. Ei au rezistat cei mai mulți, alții comunicau au fost... Comunicau între ei? Nu. Nu. Nu comunicau. Acum, dacă mă gândesc bine, nici nu cred că ar fi avut cum să comunice. Și asta pentru că, de fapt, situația lor este ceva ce nu poate fi asemănat cu nimic. Ei erau suspendați, așa, într-o realitate care se schimba, adică oamenii își dădeau seama că comunismul... Nu, vorbesc de oamenii ceilalți, de cei care n-au avut această opțiune. Dar relația lor, ca să spun așa, cu realitatea asta comunistă, nu poate fi asemănată cu nimic. Ei erau într-un fel, așa, ca într-o stare de război. Dar nici asta nu putem să spunem. Erau și captivi într-o situație din care nu puteau ieși decât dacă s-ar fi predat, ceea ce n-au încercat niciun moment. Erau și în libertate. Este ceva de un paradox. Acum înțeleg când spui asta. Deci dacă mă uit pe hartă de sus și mă uit în zona aceea, zona Câmpul Lung, Dragoslavele, Nucșoara, deci erau acolo, confiați într-o mică zonă, erau liberi în ea, erau liberi dar hăituiți. Asta mi se pare extraordinar. Din cauza asta, la un moment dat, au și evitat să aibă orice fel de confruntare, mai ales când și-au dat seama că, de fapt, nimic nu se întâmplă, că nu va fi un război care să pună balanța lumii într-un alt echilibru și România, într-adevăr, să poată să aibă un alt regim. Ei, rolul lor ar fi fost, dacă lucrurile s-ar fi putut schimba, ei să anihileze puterea autorităților locale, să îi facă oamenii să pur și simplu să pornească și să nu se mai supună acestui regim, dar acolo, în zona lor. Ideea fiind că dacă mai mulți oameni fac în țară același lucru, s-ar fi putut... Atunci puterea comunistă are o limită nu prin intervenție externă, ci prin faptul că societatea românească se opune. Asta ar fi fost ideea? Da. Și fiind atâtea grupuri, deci dacă ceva s-ar fi schimbat și ar fi făcut posibil ca în România să
poate să existe o asemenea situație, rolul lor ăsta ar fi fost. Deci asta era gândirea politică. Da. Pentru o acțiune militară de tipul ăsta. Și-au dat seama repede că nu este posibil. Oare când? Ai putut deduce din... Am putut deduce din ceea ce au rămas din scrierile lor. Ce scrieri? Ne spui puțin, da, Raluca, sunt, despre scrierile lor. Este foarte interesant. Deci aceste scrieri, care în cazul tatălui meu sunt poezii, au fost păstrate ca probe ale acuzării. Normal. Vasile Voiculescu, împotriva lui, s-a folosit o poezie. Vasile Voiculescu era un poet. Omul ăsta, eu cred că scria pur și simplu ca să-și reverse gândurile cumva. Și probabil că acolo unde stai într-un loc foarte strâns cu alți oameni, poate că vrei să-ți mărturisești gândurile fără ca ceilalți să aibă neapărat acces. Deci probabil că ideea asta de a scrie versuri, eu cred că a venit tocmai din asta. Era un fel de cod așa pe care el îl vroia. Nu știu de ce cred asta. Poate pentru că eu așa aș fi făcut, nu știu. Da. Nu-mi dau seama. Deci sunt zeci de pagini, sute de pagini de poezii incomplete, cele mai multe, pentru că cel care a dactilografiat hârtiile găsite, unde n-a înțeles, a pus puncte. A, deci astea au fost distruse după. Nu știu dacă au fost distruse. Eu, singurele documente pe care le-am găsit în original, ca să spun așa, din probele astea nenumărate ale acuzării, au fost bonurile pe care ei le lăsau la stâne, cu asta cantitățile pe care le... Trebuie spus. Da. Deci ei făceau jafuri, nu? Adică se duceau la o cabană. Așa spunea securitatea, jafuri. Da. Da. Se duceau acolo și sub amenințarea armei, pe cabanier. Nu totdeauna, pentru că pe ciobani, pe foarte mulți îi cunoșteau. Iar în 1949 și în 1950, Tomar Năuțoiu spune, am fost la stâna de la Valea Rea și am luat atâta cantitate de brânză. Zice, era brânza noastră, pentru că noi aveam 30 de oi acolo. Da. Dincolo avea tatăl meu nu știu câte zeci de oi. Deci, la început, era clar că erau oamenii pe care ei îi cunoșteau. Niciunul nu avea sentimentul că celălalt fură, nici ciobanii că dau ceva ce n-ar trebui să dea, nici ei că iau ceva ce nu e al lor. Am evocat situația de la cabana Padina, unde s-au dus sub amenințarea armei, cabanierul le-a dat, le-a pus la dispoziție alimente pe care ei le-au încărcat în punct, nu știu ce. Da. Și la sfârșit au lăsat, au luat exact cantitățile. Da. Și cabanierul spune asta, da, că au scris exact, așa făceau peste exact tot. Exact cantitățile. Da. Dar asta pentru ciobanii pe care nu îi cunoșteau și pentru cei care îi cunoșteau. Bonurile astea erau lăsate ca securitatea să nu bănuiască că au fost date de bunăvoie. Pe de o parte. Pe de o parte. Dar și e o idee de onestitate. Da, sigur. Pentru că erau o rechiziție ca la război, în fond. Și în plus ei semnau prietenii libertății, nu? Da, partizanii libertății. Partizanii libertății și puneau ca dată. Că nu, da, asta este. Asta deci, este extraordinar, că au pus ca dată data când falsificării au fost alegerilor din 46. Da. Și cabanierul a zis, bine, dar noi nu suntem în data asta. Și a zis, ăia de la securitate, da, o să înțeleagă. Să-i întrebe tovare și de la securitate o să-ți explice. E foarte interesantă declarația cabanierului, este grozav, face un portret al oamenilor cu implicații și psihologice, nu, da, numai... Păstrarea regulilor e un lucru care, da, mi-a atras atenția și mi-a impus. Dar revin la ei, la scrierile lor. Și spune în continuare în ce constau ele. Deci cele mai multe sunt... au nostalgia libertății, a vieții, dorul dinainte, de mamă, de soție. Cele mai multe. Unele sunt transcrierea ale poeziilor, de exemplu, a lui Radu Gir. Asta este un cap de acuzare. Ce s-a întâmplat? Poezii scrise înainte să fie arestat. Că bănuiesc că pe cele din pușcărie nu le știau.
au venit oameni din închisoare care au venit cu poeziile lui Gir. Și atunci exemplul Ridică-te, Gheorghe, ridică-te, Ioane, a fost copiată de taică-miu pe nu știu câte foi de hârtie și au fost lăsate. Și asta este considerat ca un manifest împotriva... Dar și alte poezii. Care le-au fost transmise, de exemplu, de un învățător care a stat 5 ani în închisoare, a venit, nu știu cum s-a întâmplat, cum au fost transmise aceste poezii. Deci a fost un circuit, pușcărie, da. Societate, mă rog, oameni eliberați și partizani. Știau foarte bine ce se întâmplă. Este chiar aici o fotografie cu obiectele găsite, între care și ziar, și un ziar, și m-am uitat cu o lupă. Aici se află oala de lut în care partizanii au păstrat diferite însemnări. Da, dar acesta este un ziar. Iar jos... Și m-am uitat pe fotografie cu o lupă, este în 1956. Anul 56 a fost extrem de important. Ei atunci au crezut că chiar se va întâmpla ceva cu comunismul, din cauza că au știut ce s-a întâmplat în Ungaria. Și chiar este anchetat... Deci aparat de radio și ziare din timpul evenimentelor din Ungaria, scrie în legendă, găsită în ascunzătoarea de la râpele cu brazi. Deci aveau radio, îi ascultau... Da, bine, de altfel, aparatul de radio era unul dintre obiectele... de cea mai mare importanță, așa cum era scara cu care coborau, puteau să coboare și să urce în ascunzătoarea de la râpele cu brazi, așa cum era, nici nu știu cum să-i spun, ușa ascunzătorii, care arată masca perfect. Nimeni nu putea să-și dea seama că pe înălțimea aia, de fapt, este o grotă, căci acolo se poate umbla, căci oamenii coboară, urcă, se mișcă. Astea erau obiecte vitale, da. Scara era un obiect extraordinar. Apar însemnări de descurajare? Apar. Însă, cred că totuși aveau un suflet cu totul... deosebit. Să nu fi tentat să te predai 9 ani, aproape 10 ani, să nu fi tentat să te sinucizi, nu știu, să nu fi... Mi se pare totuși extraordinar. Când am descoperit lucrurile astea, mărturisesc că mi-a fost rușine de toate momentele de deznădejde și de disperare pe care le-am avut vreodată. Și mă gândesc înainte să mă declar prăbușită, mă gândesc dacă aș fi rezistat în asemenea condiții sau câți oameni ar fi rezistat în asemenea condiții. Foarte puțin, mult clar. Foarte puțin, sigur că da. A existat însă și un cerc în jurul lor de oameni care i-au sprijinit constant până în ultima clipă. A existat un cerc care și el a ajuns din ce în ce mai mic. Chiar Elisabeta Riza, de care spuneai, a fost arestată și a făcut 6 ani de închisoare, deci între 1949-1956 ea nu mai este prezentă ca să poată să îi ajute să organizeze puțin acest ajutor. Au fost zeci de arestări, zeci cu zecile, oameni care au făcut închisoare s-au întors la mijlocul anilor 50. Mulți dintre ei au fost rearestați pentru că unii dintre ei i-au ajutat. Cei care n-au avut domiciliu obligatoriu. Pentru că foarte mulți, cum a fost soțul Marinei Chirca, după ce și-au ispășit pedepsele, au mai stat 5-6 ani cu domiciliu obligatoriu. Ceea ce practic le-a dublat pedepsa. I-a făcut să revină abia în 1964, deci după 16 ani, 17 ani. Spune-mi, Raluca, aveau planuri? Aveau acțiuni? Deci în ce consta lupta lor? Au avut acțiuni din ce în ce mai puține, cred eu, din două motive. În primul rând, pentru că dispărând masiv cei care îi ajutau, nu aveau de unde să-și mai procure arme și armament. Armele, știm cu toții, trebuie și ele reparate.
oamenii aveau armament după război. Unii chiar au refuzat să-l predea, au încurcat-o din cauza asta, au avut probleme. Dar asta era o problemă extraordinară. Dacă să pornești o acțiune sau să preferi să te retragi pentru că s-ar putea să nu mai poți să-ți folosești arma în caz că se strică niciodată. Deci problema armamentului a fost cea care i-a pus tot timpul în dificultate. Al doilea lucru este că am citit, mai ales în ultimii ani, în documentele, tone de documente care se află la CNSAS, ce număr extraordinar de trupe se duceau acolo. Regimente și regimente și regimente. La un moment dat nu mai luau regimente. Și erau 4 oameni, 5 oameni. La un moment dat nu mai luau, nu din zonă, nici din regiunile învecinate, ca nu cumva militari în termen să aibă rude. Se tot gândeau că ineficiența trupelor care scotoceau, cum spuneau ei, zona, este și din cauza asta. Că fie se temeau, fie erau rude, îndepărtate, mai apropiate. Și atunci sunt zeci și zeci de pagini cu deplasarea acestor regimente aduse din Moldova, din Ardeal, de peste tot. Era practic imposibil. Cum să te confrunți cu sute de... cu neputință. Se făceau manevre. An de an. Făgărașul era... așa, pieptănat. Trecut prin sită. Și erau nu numai ei pe versantul sudic al Făgărașului, dar în partea Ardealului era și grupul lui Gavrilo Goranu până la un moment dat, până la mijlocul anilor 50. Deci era o scotocire permanentă. Chiar nu se puteau mișca. De altfel, securitatea a fost extrem de inventivă. Deci au trecut de la planuri de racolare a informatorilor pe fiecare săptămână. Am citit sute de pagini cu astfel de planuri. Eu cred că mințeau și ofițerii ăștia că dacă ar fi găsit în fiecare săptămână câte 5 informatori, practic toată zona ar fi. Era evident că nu era așa, dar ei scriau. Până la a inventa un grup de partizani. Acolo a fost trimis din ordinul lui Alexandru Drăghici un grup de 3 oameni care s-au dat partizani, da. Și care sunt... asta nu se știa decât la vârful conducerii securității, pentru că i-am găsit în documente și sunt și în carte. Sunt semnalați, da. Sunt descriși, dar de fapt nu ți se spune cine sunt. Însă am găsit și rapoartele lor. Singurul plan politic care, din păcate, n-a ținut, ăsta era. Dacă ar fi fost mai multe centre de rezistență care ar fi stabilizat o regiuni necomunizate, asta pe termen mediu ar fi pus o problemă regimului. Adică dacă țara ar fi fost Schweizer, ar fi fost ceva, dar țara era un cașcaval. Da, și la un moment dat nici nu cred că ar mai fi avut încredere să comunice. Gavrilo Goranu povestește că a încercat să trimită mesaje prin ciobani, să spună că ar vrea să întâlnească grupa Năuțoiu. Dar suspiciunea era prea mare. Era prea mare. Da. Tomar Năuțoiu niciodată n-a avut intenția să întâlnească. Mai ales după apariția acestui grup de agenți. Și-am dat seama că sunt agenți. După cum se comportau, după tot felul de lucru, și-am dat seama. Raluca, am ajuns la sfârșit. Vreau să spun un cuvânt despre editura unde a apărut. Cartea pe care a alcătuit-o este ediția a doua, mult îmbunătățită față de prima, care a apărut în 97, tot la vremea. Asta a apărut în 2009 și te prezintă totalitatea documentelor referitoare la ei sau? Oh, nu, nici pe departe. Nu. Ceea ce am vrut a fost ca să rămână și felul în care vedeau oamenii cei mai implicați, deci cei care au fost executați, care nu ne-au mai putut spune nici povestea lor, nici cum au pornit.
să rămână măcar așa, prin intermediul anchetatorului care scria, cum au văzut ei acest fenomen? Pentru că oamenii care au supraviețuit au putut să povestească cum au văzut ei evenimentele, de multe ori extrem de incomplet, pentru că din unghiul lor, ceea ce vedeau era o mică parte din ce a fost în realitate. Aș reveni puțin și la acest album, care a fost editat de editura Ars Docendia Universității, pentru că, discutând cu Ioan Crăciun, pe care îl vezi printre autori, și spunându-i ce fotografii am văzut la CNSAS și cum am rugat să mi se dea aceste fotografii, el a avut ideea unei expoziții și mie mi s-a părut formidabil. De ce? Pentru că imaginile astea, care sunt extraordinar de dramatice și de încărcate, sunt la fel o mărturie despre ei, lăsate de cei care i-au urât, care nu vroiau decât să-i prindă și să-i omoare. Mi s-a părut extraordinar lucrul ăsta, ca lumea să vadă cum i-au văzut, fără ca de fapt să altereze esența. Uită-te, de exemplu, la chipul lui Titu Jubleanu. Nu cred că există o privire mai plină de durere decât acestui om, a cărui soție a murit lângă el împușcată, fiul lui a sfârșit, până la urmă tot a murit, tot a fi împușcat de securitate. Toate locurile, toate aceste ascunzători ale lor, care sunt terifiante. Până la urmă sunt mărturii ale celor care nu și-au dorit decât să-i distrugă. Nu este extraordinar așa, privind? Până la urmă, tot ei au depus mărturie. Exact. Nu în calitate de martor, ci în calitate de călăi. Dar au făcut-o. Au făcut-o nereușind să trucheze realitatea. Mi s-a părut... Vedeți aici broșura care a apărut la Ars Docendi, în îngrijirea lui Nini Crăciun și a Ioanei Raluca Voicu Arnăuțoiu. 50 de ani de la procesul și execuția membrilor grupului de rezistență condus de Toma Arnăuțoiu. Raluca, emisiunea noastră s-a încheiat. Nu pot să nu te pun alături de această poză extraordinară încă o dată. Și să-ți mulțumesc că ai acceptat să evocăm pe părinții tăi, Maria Plop și Toma Arnăuțoiu, împreună cu grupul de la Nucșoara, grup de partizani în munți. Eu îți mulțumesc.